Bună! Avem astăzi un clip cu produse terminate. O să încerc să merg cât de repede pot pentru că am multe produse, s-au adunat foarte multe. Știu că ultimul clip de genul ăsta n-a fost acum prea mult timp, dar eu produsele le încep, nu le-am terminat într-o lună, toate produsele astea, le-am început de mai de mult. Am mai multe deschise în același timp. Cred că știți povestea deja. Dar cred că a înțeles toată lumea că produsele astea terminate nu sunt terminate într-o lună. Ok, o să intru în ele și o să încerc să merg repede. Am aici un produs de uscare a unghiilor, a lacului de unghii de la Mavala, Mavardri Spray. E un spray pe care l-am dat pe unghii după ce mi-am pus oja pe el. A uscat foarte repede unghiile, mi-a plăcut mult produsul ăsta. Acum am un ulei care face același lucru, dar asta chiar mi-a plăcut mult și a ținut destul de mult, are 150 de ml. Am un toner de la Evoluderm, o loțiune tonică purifiantă cu grapefruit roz. Mi-a plăcut produsul ăsta, a fost ok, mi-a provocat nicio neplăcere, nu mi-a făcut nimic special. Vedeți că s-a luat deja și toată, s-a luat culoarea de pe el, îmi pare rău că arată așa. Mi-a plăcut produsul ăsta, nu e genul de produs pe care să-l recumpăr în viteză, să mă întorc repede la el, dar a fost ok pentru un toner. Am o mască de față de la Freeman Purifying Avocado and Oatmeal Clay Mask. E o mască de față cu avocado și ovăz, cred că este oatmeal-ul. E o mască care mi-a plăcut la nebunie, mi-a plăcut foarte mult, e enorm, are 175 de ml, dacă vedeți, vei scrie jos. Mi-a plăcut enorm de mult masca asta, chiar când eram așa la final aici, când mai aveam un pic, îmi tot spuneam că nu mai pun, o aplic acum și chiar dacă mai rămâne produs în interior, nu mai stau să mă chinui, că trebuia să îndoi ăsta ambalajul ca să curgă. Dar de fiecare dată o puneam înapoi în dulap ca să o mai folosesc încă o dată, pentru că mi-a plăcut foarte mult, foarte mult. Lăsa pielea foarte curată, purifiată, iluminată, tot ce vreți voi. E super și e ieftină masca asta, m-a surprins. Am un produs de niște șervețele intime, șervețele umede pentru igiena intimă de la Hydralin. Au fost bune astea, eu le folosesc zilnic, aproape zilnic șervețelele de genul ăsta. Sunt foarte practice, sunt 10 în pachet, ușor de luat în poșetă, foarte mișto. Pe de altă parte mai am un pachetel tot de 10, cred, 15, pardon, asta a fost cu 15, de la Roger Cavalier. Astea nu mi-au plăcut, au fost tot pentru uscăcime, pentru zona uscată. Bine, eu n-am ținut cont neapărat de zona uscată, le-am luat pentru că îmi trebuiau șervețele pentru igiena intimă, dar astea am simțit o arsură așa în zonă când le-am folosit și nu mi-au plăcut pe astea, nu o să le refolosesc. Am o cremă de la CeraVe, o cremă de curățare pentru pielea normală și uscată. E micuță asta, are 88 de ml. Mie nu prea mi-a plăcut crema asta, pentru că nu sunt fană creme produse de curățare. Eu prefer gelurile și aveam impresia că nu curăță tenul, dar cred că pe o parte e normal, pentru că eu am tenul mixt spre gras și asta e hidratantă, e pentru tenul uscat. Cred că pentru tenul uscat e foarte mișto. Vine foarte bine, dar pentru mine la tenul gras nu prea. Am aici un săpun. Cred că au fost două, da. De la Lupetimo Olivier cu verbină și lămâie. Mi-au plăcut săpunurile astea. Eu folosesc săpunuri de genul ăsta solide pe mâini. Și asta mi-a plăcut. Chiar a mirosit super bine.
ține mult, știți cum e cu săpunurile de mâini. Un produs de la, nu mai știu cum se numește, de la Kevin something, Kevin Murray, scrie aici. E un produs, e un șampon, vi l-am arătat în unboxing-ul de la Glossybox. E un șampon hidratant care nu prea face spumă, dar e foarte, foarte, foarte mișto. Deci mi-a plăcut la nebunie. Dacă vreți un șampon într-adevăr hidratant, care curăță bine și lasă părul atât de moale și de mătăsos și de fin și ușor de descurcat și tot ce vreți voi. Mi-a plăcut mult, mult de tot. Puteți să mergeți către ăsta dacă vreți așa ceva. Ideea cu produsul ăsta e că este foarte scump. El costă 32, parcă de euro în full size. Da, eu n-aș da 32 de euro pe un șampon. Dar știu că sunt oameni care dau atâția bani pe un șampon, deci am o rezervă de la Palmolive. Milk and Almond, o rezervă de săpun lichid. Eu folosesc rezerve de genul ăsta pentru că am un dispenser de ăla cu pompiță în baie pe care îl reumplu cu rezerve. Și asta a fost răcuță. A curățat bine, chiar mi-a plăcut asta, miroase bine. Am un șampon uscat de la Sephora cu cocos. Nu știu, nu mi-a plăcut produsul ăsta, a mirosit foarte bine, el a expirat între timp, că nu l-am terminat, mai are în el, nu știu dacă se aude, în fine, el mai are în el, dar a expirat între timp, nu mi-a plăcut pentru că n-a făcut mai nimic, doar că a mirosit bine și atât, dar de făcut ceva, nimic. Bine, oricum eu nu prea sunt fan produse de genul ăsta, eu dacă folosesc Batiste pentru că mi se pare cel mai bun, dar nu prea folosesc, foarte rar folosesc produse de genul ăsta. Ăsta nu îl recomand. O mască de la Elmi Plant, hialuronic, o mască șervețel, revitalizantă, nutritivă și fermitate. Mi-a plăcut mult asta. Mi-a plăcut, nu știu cât e ea de fermitate, poate dacă o folosești, nu știu, o dată pe săptămână, de 2 ori pe săptămână, eu am folosit-o o dată și atât pe asta. E prima și singura. Mi-a plăcut, a lăsat tenul ok, nu mi-a creat niciun disconfort, chiar a fost ok. Am un gel de duș, asta că voiam să vi-l arăt invers, de la Dove. E o cremă de duș, de fapt, mie îmi plac mult, mult tare de tot produsele de la Dove, de baie. Ăsta cu lapte vegetal a fost, cu lapte vegetal, a mirosit foarte, foarte mișto, foarte fresh, foarte a iarbă așa cumva. Mie îmi plac parfumurile de genul ăsta, mi-a plăcut mult de tot gelul ăsta de duș și îl recomand. Face spumă, deși e o cremă de duș, face multă spumă și rămâne cumva și mirosul pe piele. Bine, nu rămâne foarte mult, dar rămâne. Am un săpun lichid de la Mrs. Meyer's Clean Day. Un săpun lichid cu verbină și lămâie, cred că era ceva de genul, aloe vera, nu știu. Pe ăsta, da, cu verbină și lămâie, cu lime. Ăsta v-l-am arătat și în celălalt clip de produse terminate. Mie mi-a plăcut, miroase foarte puternic. Asta miroase foarte puternic, dacă căutați ceva cu miros puternic, ăsta e recomandat. E vegan, mă rog, săpun lichid de mâini. Dacă tot suntem la produse de curățat, am o Veleda pentru bebeluși cu mușețel. E o cremă de corp și de păr. Mie nu îmi place produsul ăsta prea mult. Ăsta e al doilea pe care îl folosesc pentru că l-am găsit într-un pachet cu al doilea la 40% reducere. Nu prea, adică el spală, produsul spală, nu face spumă în schimb și lasă părul mătăsos într-adevăr, dar nu miroase frumos părul bebelușului după ce îl folosesc. Nu miroase frumos pielea ca la toate celelalte pe care le-am folosit, așa că pe asta nu prea, nu o să-l recumpăr, plus că ambalajul ăsta e foarte nepractic așa, pentru că pentru bebeluși știm cu toții,
Toate care aveți copilași știți că cu o mână țineți copilul și cu o mână îl spălați. Și cu ăsta nu prea poți e destul de dificil să desfaci cu o mână, să-l faci să-ți curgă mână, să-l pui pe cadă și să nu se scurgă pe cadă. Deci oricum cele cu pompiță sunt cele mai practice. Ăsta nu. Mai am o mască de față de la Misha, o mască de față cu ghimbir roșu. Mai țin minte exact ce ar fi trebuit să facă masca asta, hidratare, cred ceva de hidratare. De asta am folosit-o zilele trecute, acum vreo 2 zile. Mi-a plăcut mult masca asta, e o mască de Naia Șervețel și mi-a plăcut că după ce am pus-o, n-am mai fost nevoie să pun... Oh, pardon, am dărmat ceva. Scuze de zgomot. N-am mai fost nevoie să pun crema de seară, că am pus-o seara, crema de noapte pe piele apoi, pentru că ea era foarte hidratantă, a rămas foarte hidratantă și produsul în care era îmbibată șervețelul nu era un ser, ci era o cremă. Deci a rămas cumva foarte, foarte hidratant. A rămas crema aia pe față, era chiar albă, nu era transparentă ca de obicei la măștile de genul ăsta. Am un produs de la Primark, PS. Produsele PS sunt de la Primark. Sunt două din alea bureței, 2 bureței de nea galbeni, rotunzi, știți? Am uitat să-l iau, trebuia să-l fi pus aici să vi-l arăt. Vă arăt ambalajul așa. Eu folosesc bureței ăștia ca să-mi înlătur masca facială. Dau masca jos cu el și mult, mult mai ușor să-mi înlătur masca decât dacă o spăl pur și simplu. E foarte practic cu ei. Am o mascara de la L'Oreal. L'Oreal Paris Mascara Lash Paradise. Mi-a plăcut enorm șampon. Mascara asta mi-a plăcut foarte, foarte tare. A lăsat genele foarte faine. Cu volum, le-a lungit. Mi-a plăcut mult tare de tot și pe asta trebuie neapărat să o recumpăr. Am folosit-o până la ultima picătură, s-au luat până și ambalajul tot de aici, scrisul de pe ambalaj. La cealaltă extremă, Yves Rocher, mascara Volum Elixir. Nu mi-a plăcut deloc. Asta nu mi-a plăcut deloc. Eu am probleme destul de mari cu produsele de machiaj de la Yves Rocher, că nu prea găsesc produse care să-mi placă de la ei, de machiaj. Și asta nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut deloc. Nu, trebuia să pun mai multe straturi ca să vadă un pic pe gene, nu știu, nu-mi place deloc. N-ar rost să mai insist cu el că nu... Am o hârtie igienică umedă de la Lotus, eu folosesc hârtie igienică umedă, e foarte mișto. Asta e foarte delicată, e cu aloe vera, se aruncă în WC-ul, nu fundă toaleta sau ceva, e foarte mișto. Iar am dărmat, pardon. Tot de la Yves Rocher, o loțiune matifiantă, o loțiune pudrată matifiantă, o loțiune tonică. Mi-a plăcut mult asta, trebuia agitată bine înainte de a o folosi, de a o pune pe ten. Chiar matifiate nu m-a surprins, mi-a plăcut mult de tot, pe asta o să o recumpăr pentru că e foarte mișto. O cremă de față. E o cremă de față de la Eucerin Anti-Rid, cremă de noapte. Mi-a plăcut mult. Mi-a plăcut mult și asta. Am folosit-o până la ultima picătură, nu mai am nimic în interior. Mi-a plăcut mult de tot. Hidrata foarte bine și lăsa tenul fin și moale și până și a doua zi era hidratat. Mi-a plăcut. Antiperspirant de la Ushuaia. Deodorant 48 de ore, ceva cu orhidee, ăsta nu mi-a plăcut deloc. Miroase foarte bine, miroase orhidee, foarte mișto, dar nu ține, nu face față de-a lungul zilei. Eu îl foloseam doar când stăteam prin casă, că nu face față. Măști de față, o să vi le arăt pe amândouă pe astea, pentru că amândouă sunt de la Jaia. Asta Moisturizing Face Mask, mi-a plăcut, a fost ok. A fost hidratant, a fost ok, era de aia care trebuia clătită.
În schimb, asta era, zic eu, că e o mască de față de folosit în fiecare zi. Mi-a plăcut la nebunia asta. Pe asta trebuie neapărat să o caut în full size. Nu știu dacă există un full size. O foloseam pe post de ser în fiecare zi. Cred că m-a ținut în jur de o săptămână tot pliculețul ăsta. Și mi-a plăcut foarte, foarte mult. Lăsa tenul atât de neted și de fin și de matifiat. Că îl matifia, ea chiar scrie pe ea că e fat free face mask. Mi-a plăcut mult tare de tot asta. Trebuie să o caut. Un fond de ten de la Bourjois. Fond de ten de la Bourjois, Healthy Mix, fond de ten antifatig, antioboseală, adică da, mi-a plăcut fondul ăsta de ten. E un fond de ten din ăla foarte lejer, care nu are acoperirea foarte mare, are acoperire mică spre medie, e fond de ten de zi cu zi, mie îmi place foarte mult. Mie așa îmi plac fondurile de ten, astea mai light, așa. Mi-a plăcut, ăsta a fost chiar mișto. Un produs care a expirat, din păcate, de la Sephora este un ulei de buze hidratant. Nu mai pot să-l mai folosesc. Oil Infusion. Nu mai pot să-l folosesc. A expirat, nu mi s-a părut atât de practic de folosit pentru a hidrata buzele. Am preferat balsamul de buze. Și ăsta, nu știu, lăsa culoarea asta portocaliu, așa, culoarea rămânea pe buze și arăta destul de bizăruț, așa, pe buze portocaliu ăsta. De asta nici nu l-am folosit eu, e plin, din păcate. Da, bani aruncați aiurea. De la SVR. O cremă de ochi pentru ploapele sensibile sau pentru ploapele uscate mai degrabă. Eu am avut o problemă cu una din ploape, că mi s-a uscat foarte tare și încrăpase pielea și asta a ajutat mult de tot. A ajutat mi-a hidratat bine de tot și mi-a reparat ploapa. Dacă aveți probleme cu ploapele, asta este super. Bine, a mea e plină cumva, pentru că a expirat între timp, că n-am mai avut probleme după aia. Dar cât am avut nevoie, am folosit-o și a fost super bună. Un șampon de la Head and Shoulders pentru antimătreață, cred că e ăsta, da. A fost mișto, pe mine m-a surprins. Eu n-am mai folosit de mult tare de tot Head and Shoulders pentru că am folosit în trecut și nu mi-a plăcut. Și acum m-a surprins. Cred că o să mai încerc Head and Shoulders pentru că a fost ok, m-a spălat bine. Și un balsam, dacă tot suntem la capitolul ăsta, un balsam de la Vela, Invigo Color Brilliance. Un balsam de păr pentru părul colorat. Asta a fost top, a fost superbă, mi-a plăcut la nebunie, mi-a lăsat părul atât de moale și de fin. Mi-a plăcut mult tare de tot, trebuie recumpărată. Bine, nici n-a costat puțin, adică am dat și un pic de bani pe ea. Da, trebuie recumpărat asta. Water wipes, șervețelele noastre favorite. A noastre vă zic la plural pentru că sunt ale mele și a bebelușei. Nu folosesc pe fundulețul ei, dar o folosesc să o șterg pe mâini, să-i șterg masa, nu știu, la gură când mănâncă. Astea sunt cu 99,9% apă și nu miros, n-au parfum și mie îmi plac foarte tare astea care n-au parfum. Doar pe astea le folosim. Cremă de duș de la Tezorii de Oriente. Cred că toată lumea cunoaște Tezorii de Oriente. Nu știu dacă are rost să mai insist cu produsele lor. Sunt super mișto. Au niște parfumuri orientale, un pic masculine, dar nu mă deranjează. Îmi plac foarte mult produsele lor. Un produs de la Sephora. Din nou un produs plin. Din păcate, produsul ăsta a expirat la mine în dulap. Am multe produse de corp. Asta e problema, că am foarte multe produse de corp și nu se duc atât de ușor ca un gel de duș, adică durează destul de mult să termin o cremă de corp. Asta e un ulei în spumă, hidratant. E o spumă, de fapt, e plină, e o spumă de corp pe care când o aplici se transformă în ulei. Am folosit o singură dată și mi-am dat seama că miroase așa un pic ciudățel, că nu mirosea parfum, mirosea cumva uleiuri.
Și am căutat, am băgat codul, am căutat și am văzut că de fapt ea este expirată și nu are rost să mai folosesc. Dar nu e genul de produs care să-mi placă în mod special. Prefer o cremă sau un lapte sau un unt, orice altceva. Dar genul ăsta trebuie să stai de fiecare dată să agiți produsul, să-l pui în palmă, să ai grijă să nu-ți cadă spuma aia pe jos când îl aplici, că îți cade spuma aia pe jos când îl freci de piele, pur și simplu. Și după aia când termini doza din palmă, trebuie să agiți, iar să-l pui, iar nu este practic și nu pare rău că a expirat, că l-aș fi terminat pe tot, deși nu e atât de practic. Că mie nu-mi place deloc să las produsele să expire. Antiperspirant de bărbați. Cred că e singurul produs de bărbați pe care vi-l arăt. Vi-l arăt pentru că soțul meu este foarte mulțumit de produsul ăsta de la L'Oreal Men Expert. Ceva cu 0% alcool și la el funcționează bine de tot ăsta și el are probleme cu transpirația. El transpiră mult și prost. Și unul de-al meu, de la Dove Original. Dove Original, nu știu dacă mai are rost să vă mai spun ceva despre el. Este foarte mișto produsele de la Dove, produsele antiperspirante de la Dove, Nivea sunt super mișto și Dove-ul îl folosesc în orice combinație îl găsesc, că e cu pară, că e cu castravete, nu contează, le iau pe toate, mai puțin pe 0% aluminiu, că alea nu-mi plac. Am un ser micuț de la Huygens Paris, nu știu cum se pronunță, Huygens, nu știu. E un produs, e un ser concentrat hialuronic. Mi-a plăcut mult de tot ăsta, mi-a plăcut mult. El miroase a plante, miroase urțel, așa, când îl pun pe ten, a mirosit destul de rău. Dar e un produs vegan, netestat pe animale, bio-vegan, de asta mirose așa un pic bizăruț, dar mi-a plăcut mult de tot. Ăsta a venit ori în Glossy Box, ori în Birchbox, nu mai țin minte exact. Jonzac apă termală. Jonzac, v-am mai vorbit și în clipul trecut de produse terminate. Mie Jonzac îmi plac la nebunie. Eu n-am folosit niciodată un produs de la Jonzac care să mă dezamăgească. E genul ăla de apă termală care nu trebuie îndepărtată de pe ten, care trebuie lăsată să se usuce. Mie așa îmi plac apele termale, să le las să se usuce. Eu folosesc apă termală în fiecare zi, dimineața și seara. E primul pas după curățarea tenului. Pentru că am tenul foarte sensibil și cu roșeață și mie asta îmi calmează, apa termală îmi calmează tenul și îmi face foarte bine. Ăsta e un produs pentru igiena intimă, un gel de curățare a zonei intime de la Saforel. Ăsta e foarte mișto, pe ăsta îl folosesc de mult și îl folosesc ori pe ăsta, ori pe cel de la Uriaș. De obicei așa le combin și îmi place mult de tot. Niciodată nu mi-a creat niciun desconfort. Și asta este foarte important. Apă micelară de la Garanția. Pentru față, ochi și buze. E bună apa asta micelară, e foarte bună. Se demachează foarte ușor, chiar și ochii. Bine, n-am încercat la machiaj de la super strident, pentru că eu nu mă machiaj strident. Dar e bună asta. Mi-a plăcut mult de tot, cred că trebuie să o caut în full size, să o încerc. Să o cumpăr pentru că merită. Încă o chestie micuță de la Sisley de data asta. Din păcate, eu nu mai am acces la produsele lor. Cei de la Sisley aveau un abonament în care trimiteau acasă câteva produse, 5 cred pe lună. Și le cumpăram din produse mici, așa miniaturi. Din păcate, acum nu mai există varianta asta, nu mai pot cumpăra de la ei. Și sunt foarte dezamăgită. Asta e un demachiant de față și de ochi foarte delicat și bun, e foarte bun. Îmi plac produsele Sisley la nebunie, dar sunt extrem de scumpe. Deci și nu zic că îmi plac la nebunie pentru că sunt scumpe, pentru că am folosit produse scumpe care nu mi-au plăcut poate chiar deloc. Dar cei de la Sisley sunt
sunt superbi. În materie de produse de ten, de îngrijire, mi-au plăcut foarte, foarte mult și am testat multe produse de la ei. Da, o cremă de corp de la Sephora. Asta a fost superbă, mi-a plăcut, am terminat-o foarte repede. E un lapte, cred că e un lapte. Da, e un lapte de corp. Ceva cu rolling in the grass, dar chiar mirosea a iarbă cumva, avem impresia că miroase cumva a iarbă și e perfectă pentru vară. E genul ăla de lapte de corp care intră foarte repede în piele, nu trebuie să stai să aștepți ca să spui hainele pe tine. Foarte, foarte repede a intrat în piele și am mirosit mișto tare. Mi-a plăcut rău de tot crema asta. Asta e o cremă de picioare de la SVR, Extreme Cream de picioare. Serial 50. Da, e bună. Mi-a plăcut, ea mai are un pic în interior. Dar nu știu ce s-a întâmplat, că cumva acum spre final ieșea din ea cumva nisipoasă. Aveam impresia că s-au uscat în interior, că s-au uscat porțiuni din ea în interior și iese așa cu particule abrazivele, ca un nisip. Nu știu de ce s-a întâmplat chestia asta, eu am dat-o deoparte, că am zis că n-are rost să mai folosesc așa, să mă închinui cu ea și cred că se vede aici că e așa, rămâne uscată. În fine, e o cremă bună de picioare, o cremă bună care nu e foarte grasă, dar nu e nici lejeră, e perfectă. La nivel de hidratare, asta e perfectă pentru mine, a fost perfectă. Asta e un spray de corp cu frangipanier și hibiscus. De la Nocibe Home Spa. Nocibe este Douglas în România. Mi-a plăcut mult de tot. Am mirosit atât de bine ăsta, Beauty of Hawaii. Am mirosit foarte bine. Mi-l puneam pe corp când stăteam prin casă. Că nu ține mult ăsta ca să mă dau cu el când ies din casă. Așa că l-am pulverizat prin casă și mi-a plăcut mult de tot. Mai am un parfumel micuț. Asta e un parfumel de la Meseghe Laboratoire, nu știu dacă se pronunță așa, ceva cu citrice. Nici măcar nu știu de unde este parfumelul ăsta, pentru că eu l-am găsit pe stradă. Era plin când l-am găsit și l-am luat acasă. M-am dat cu el tot așa prin casă, când stăteam prin casă mi-l pulverizam pe haine. Nu mi-a plăcut în mod special, am mirosit a citrice, nu ținea mirosul absolut deloc. Nu. Nici nu știu de unde e, de fapt. De unde e cumpărat. Am un șampon de la Speciology, Clinical Formulation. Șampon reparator. E un micuț. Nu știu cât are, 40 de mililitri. Mi-a ajuns de o spălare. A fost bun ăsta, a fost ok. Adică nu mi-a încurcat părul, mi-a lăsat ok. Nu pot să zic despre el, dar cred că mi-a rămas destul de mult aici, nu știu dacă, cred că n-am mai curs la un moment dat. Da, nu mi-a lăsat nicio impresie prea specială. Și mai am aici un lapte de corp de la Yves Rocher, Karité Magique, cred că e un lapte de corp, cred că e varianta de Crăciun, ceva dintr-o ediție limitată de Crăciun. Asta a fost foarte, foarte hidratantă, nu e genul meu de lapte de corp. Da, scrie pe ea că e pentru pielea extra uscată, deci da, dacă aveți pielea extra uscată, asta e foarte bună pentru voi cele cu pielea foarte uscată. Pentru mine, not so much. Nu, pentru mine nu, eu n-am pielea uscată. Și a intrat greu în piele. Și ultimul produs e tot un lapte hidratant de corp de la Palmer's. Asta mi-a plăcut mult de tot. E un lapte de corp cu nucă de cocos. Asta cred că trebuie să-l caut pe undeva, să-l iau un full size. Dacă îl găsesc, o să-l iau un full size pentru că mi-a plăcut foarte, foarte mult. A hidratat și a rămas... nici măcar nu mirosea foarte, foarte strident cocosul ăla. Mirosea bine, delicat, hidrata ușor, hidrata pielea și a intrat foarte ușor în piele. Și asta contează foarte mult pentru mine, să intre ușor în piele. Și mai am un produs, pardon, am uitat. Mai am un produs de la Aven. E o pudră de față, pardon, de la Aven, cu Vrans
E un corector de ten, scrie pe el. E spartă, mai avea puțin în ea, dar am spart-o din păcate. Mi-a plăcut mult pudra asta. Mult are de tot. Mi-a plăcut mult și chiar o să o recumpăr. O să țin pudră mozaic luminantă. E mișto tare de tot. N-am mai folosit până acum de la Fen sau de la vreo marcă de dermatocosmetice. Asta e prima și mi-a plăcut mult de tot. Ok. Vă mulțumesc dacă ați ajuns până aici. Vă rog să vă abonați dacă nu v-ați abonat încă. Să dați un like clipului să știu dacă vă place sau nu, dacă vă plac sau nu tipurile astea de clip. Și să aveți o zi frumoasă. Pa, pa!